cum găsești acel spațiu. Nu am imagine, dar e într-un portal negru care urcă în sus. Te rog, microfonul mai E aproape. într-un portal. Ea este într-un portal? Da, negru care urcă în sus către lumină, dar la un moment dat este lung, este o distanță mică, care portalul s-a răsucit. Știi cum se răsucește o S-a pungă? făcut un nod, S-a răsucit și nu mai poate să mai... o curbă, da? Da, e ca și cum prins în portalul respectiv. Deci mai are țin să iese în lumina asta și pe portalul ăsta doar se urcă. E Care este natura acestui portal? de-a... Este un portal de unde urcă sufletul către lumina asta originală. E ca o, știi, la capătul portalului este ca un platou. Aici este partea materie și este energie de toate culorile, dar materie din 3D, așa sunt culorile. De aici este deja vortex de lumină mare cu culorile energetice din creație. Deci este ca o... Mai sus de materie, da? Da, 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 da. Și mai are un... Și acolo e încălcit în... E efectiv cum s-a închis portalul. Și are parcă un cordon de jos, cineva i l-a răsucit. Că e răsucit, nu e curbă, e pur și simplu răsucit odată. Elena, când s-a format acest portal? Mergi la 3 în acel moment, 1, 2, 3. Când a început să facă sesiuni Purificări. de purificări și a început să conștientizeze, dar n-a conștientizat în totalitate atât de mult ca să străbate tot portalul, să ajungă în partea cealaltă. Deci mai are o porțiune de conștientizare. Acel cordon pe care ce reprezintă? Ce legătură? Ce entitate? Deci ce-o mai ține, merge cordon. O văd într-un laborator așa, dar eu o văd în halat alb. Eu și lucrează împreună la așa zis celule STEM, zice, cu mantidele și cu reptilienii și mai sunt aici o formă de, nu știu, animal pescoid, așa seamănă cu... Are o formă anume, de pește, cioare, cu formele de ca peștele. Ichtiandri? Da. Mm. Ăștia, entitățile astea au făcut hibridarea între om și pește și au făcut sirene. Deci Elena, au făcut hibrizii ăștia. când are loc Asta acestea e... acțiuni pe care le vezi? Astea sunt în Atlantida. Acolo e rămas răgățat. Ea este șoricel de laborator sau este chiar cel care efectuează experiențele? Efectuează experiențele, partea umană. E uman. De fapt, e umană înaltă, ca cei din Atlant. Și e un experiment vast, celula umană, cu tot felul de încrucișări cu animale, cu pești, cu reptile. Deci,
o să adapteze niște forme umanoide, gene, ca și din ziua de astăzi, de legată de ziua de astăzi, în ziua de astăzi și vrea să facă la nivel de cercetare. Elena, care Uh, e... Da, da, spune. da, a adaptat forme umanoide, dacă ca tot felul de animale. Asta văd aici. Și plasase trecutul aici în prezent și să facă același lucru în laboratoarele de sub Herat. Aici deja sunt aici sunt antidoizii și reptilele, văd. Da, Care este starea de conștientizare a Aureliei Cristina la momentul dat? la nivel de suflet, are conștientizare de 80%. De a rămas și de mică care nu duce. La nivel de minte, e informația răvășită prin minte. Cu tot felul de informații și de vechi, noi, traume, deci e ca un amalgam și Mhm. nu e pusă într-o ordine ca să fie înțeleasă și să fie să o tranșadă și are diferență între suflet și partea fizică mentală mare, e diferență mare. Și trebuie să în timp să le alinieze. Dar dacă reușește partea energetică de aici, scuză-mă, dar sunt energiile ei și cumva eu voi da. Partea asta de 20% să desfacă portalul și să iese, atunci se produce o schimbare. Mhm. Mhm. Elena, la 3 invităm pe doamna Gabriela în fața noastră. 1, 2, 3. Cum o găsești pe doamna Gabriela? În multe direcții are conexiuni, are e adunat totul, dar are multe conexiuni. Conexiunea către fată e în afara portalului și o vede și vede exact unde este, dar mai are conexiuni foarte multe vechi din trecut. Încă nu le-a dat drumul, de multe nu e conștientă și de multe nu are timp acum să le acceseze și să le conștientizeze. Și mai ales că stă la fata aici să se uită la ea, să înțeleagă cum o poate ajuta să treacă și de hopul ăsta. Elena, la 3 deschide un flux din sursa primordială de frecvență cea mai înaltă, care cade peste noi și spală toate influențele negative care sunt acum asupra noastră. 1, 2, 3. Așa. Întreabă pe Aurelia Cristina dacă conștientizează pentru ce ne-am adunat astăzi împreună. Da. Um, De acolo închisă încă nu a primit, nu a pătruns în portal, fiindcă e răsucit, n-a pătruns. Um,
în portal și mai ales că mama este acolo. Trebuie accesată altă linie. Își Altfel dorește o... aude Mhm, și dorește. Probabil vorbind aici cu ea. mhm, Noi suntem în partea de sus și mhm, vorbind putem să stăm aici deasupra, în lumină. Informația pătrunde clar, mhm. știe ce facem. Se poate și de aici. Ne permite să lucrăm în sesiunea de purificare astăzi pentru ea, din numele ei, având Da, ca da, suport pe mama ei, da, suport psihologic și nu doar psihologic, și energetic în și primul rând. energetic, da. Că e o energie care o cunoaște și care a susținut întotdeauna. Um, Că îmi spune că vrea să desfacă de aici. Mai are, zice, mai are puțin. Elena, avem acordul ei sau nu? Da, da, Foarte da, bine. e o linie care de acord, cum să spun, două energii care spun da și mama și ea din înăuntru sau de coi, să zice da. Bine. Elena, acum, toți împreună, ne ridicăm nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil. 1, 2, 3. Putem merge într-un spațiu mult mai bun din punct de vedere energetic pentru a lucra în sesiunea de Da, astăzi. știi ce, da, când acum s-a ridicat vibrațiile, ai intrat din portal, efectiv, ai intrat în mine, ca și cum dezrăștăcit imediat lumina asta a dezrătăcit uh, portalul Mhm, și a ieșit deasupra, e deasupra portalului, deja în lumină, mhm. obosită energetic. La 3 ne luăm de mâini și ne ridicăm în acel spațiu unde este posibil de a efectua sesiunea de purificare pentru ea. 1, 2 și 3. Da, e într-un spațiu. Am construit un spațiu al percep de vindecare, al Este creat de sursei, cine acest de spațiu? sursă, de De sursă, că sursă. e dincolo. E un Mhm, spațiu care din sufletele vor sta până ajunge în matrice, adică trec de partea asta și n-au încă partea mare de conștiință. Suntem aici, efectiv este prima parte în care vin sufletele din Matrix, sau este creată în spațiu, văd că este creat special pentru sufletele, așa zis, pentru ființele care vin din Matrix și sunt obosite și suferinde. Până fiecare trece se duce în matrice, se duce și stau aici într-o formă într-o energie, ca un stand-by, așa și este energie și stând își refac puterea. Pentru asta e creat spațiul ăsta. bine. Elena, ne activizăm protecția noastră totală la 3. Da. 1, 2, 3. Acum, Aurelia Cristina, prin intenție, blochează toate entitățile care sunt în contact cu ea. 1, 2, 3. Ce a venit nu poate pleca, nu poate Da. veni. Pentru vibrația lângă sus, așa aici. Elena, care este cauza ezoterică de
bullying pe care a avut-o la facultate. Vizualizează ce se petrece în acel moment. Combinația. E o energie fragilă, care aici sunt foarte multe posesiuni antidoite reptiloide. Și ea are Elena, te rog, microfonul este foarte greu de... Nu înțeleg de ce nu se aude. E Mhm, lângă gură. mhm. Se aude? Da, se aude. Trebuie să... Aici. Vizualizează, sunt careva... Și ea fiind pe o altă interferență, pe mai mult mantidoidă și tot aici și ăștia naripații ăștia. Sunt aceleași mantide din Nu, laboratorul sau sunt alte? da, da, cu ele pe linia Mhm. asta sunt mai multe, dar mai este altceva deasupra, niște naripați din ăștia. Elena, Ființe urâte mantidele ca sunt în... prima linie și după aia mai sunt deasupra niște naripați ca și, mm, știți, garguie ea urâți deasupra. Dar Și o urmăresc. cine provoacă Uh, colegii pentru a... Deci, fiind sumantide, o altă energie deasupra este urmărită, fiindcă energiile vechi au fost sub entitățile astea urâte ca o cap de au aripi negre, au picioare de pasăre, labe de astea de unele au copite, dar văd la ea au de-astea de reptilă, Mhm, picioare de reptilă și mâini tot așa, ca o formă de lilieci, mhm, așa da, sunt foarte urâte și o urmăresc și ăștia de sus dirigează și stimulează uh, pe carmele astea reptiloide, că sunt multe reptile mhm. și sunt stimulați de ăștia, de zis gargui ăștia, să o agreseze ca să intre în vibrația lor, că vibrația lor este mult, mult mai joasă. Este în minus 5. Ce scop și-au pus de a coborî vibrațiile? Păi, nu prea mai au suflete și legați pe sufletele vechi cu care au avut contracte, le fac tot posibilul, le Reînnoirea agresează. contractelor, da? Da, da, le provoacă tot felul de agresivități, din fizic până în mental. Să, să aibă energie, să revină din nou pe Terra, fiindcă ele văd, nu mai sunt în spațiu imediat pe Terra, sunt într-un spațiu mai izolat, ca într-o bulă. Deci e o bulă izolată, nu mai sunt cum erau înainte, le văd pe Terra cu agresivitatea asta când a distrus-o și atacau și văd că aici le și mâncau corpurile fizice. Nu mai au loc, nu mai au spațiul ăsta și atunci primit din spațiul ăsta, din bula asta, e temporală trecută, dar e într-o bulă a terei, primit către reptiloizi energii de atac. Știi, cu schimb, dacă reușiți să prindeți sufletul ăsta, e ca un schimb, ca un troc, Mhm, mhm. ca un troc. Și mantidele n-au ce face. Ele cumva stau
stand-by. Ele vroiau neapărat să o aibă, să experimenteze pe genetica nouă cu ea, fiindcă are inteligență, minte și informație din trecut. Bine, Elena, Da. mergem împreună la 3, în acel spațiu, în acel timp, când se face pentru prima dată această puncte de legătură dintre Aurelia Cristina cu aceste mantide. 1, 2, 3. Ce vizualizezi? Ce depistezi? Da, de pe a venit. Deci, a avut un parcurs când a coborât. Elena, te rog cu... Când a coborât, dar el nu e din de pe Tera, văd un traseu lung, lung, și e urmărită din dimensiuni, din 6 deja e urmărită. O văd într-o civilizație luxuriantă și umanoid de frumoasă cu coate lungi și cu aripi, cu aripi. Care sunt împrejurările unei aure loc? Așa, și asta mă uitam. Ce s-a întâmplat? Te-au prins. A fost văd deci un flux în ăsta magnetic în univers, când creat văd despargerea unei galaxii. A scăzut vibrația pe unde a trecut unda asta, că s-a deschis portalul în univers. Când a trecut unda asta, a scăzut vibrația și au început să manifeste alte gânduri, nu mai aveau vibrația asta înaltă, să introducă, li se introducă când alte vibrații mai joase. Văd că din undele astea se introduc alte informații Programe. și programe și informații și ele le prind, că nu neapărat în mental. Efectiv le prind în informația lor, ele că sunt ca un pot aici. Foarte frumoasă. Au urechiușe de la stânga, mai ce frumoasă e. Și atunci încep să aibă probleme, să nu înțeleagă, să apar distorsiuni, apar neînțelegeri, începe să fie o agresivitate și de aici încep transformările. Deci ăștia apar în momentul când se coboară, se tot coboară vibrația, ăștia apar ca niște forme de salvare mai mari decât tine și încep să vorbească cu ei, să întrebe ce s-a întâmplat, ce vă putem ajuta. Le oferă Da, așa numit da, nu, da, ajutor, da? ajutor, da, da. Da, și în primul rând încep hibridarea cu ei, că le dă anumite seruri plastive și încep hibridarea de aia. Văd o hibridare, este făcută cu aripi, abuză
Ea erau ăștia cu aripile. Toți erau ființe cu aripi. ADN-ul li s-a luat inclusiv pentru insecte, inclusiv pentru umanoizi, inclusiv din ei și-au luat energia și-au făcut, au creat cu ei gargoi ăștia. Aceste, E o linie lungă. schimbarea câmpului magnetic este provocată dinsăși de ei, Păi cu da, s-a scopul, spus. Da, te-au spart, când au spart, uite, când văd asta spartă, s-a format portalul din antiunivers, dar imens, imens, Mhm. e format și a pătruns în tot universul ăsta. Deci în tot a pătruns, e ca o explozie. Și când au ieșit în sus, s-au împrăștiat peste tot. Ei urmăreau toate astea, le vedeau, cum să spun, e ca și cum le vedeau de jos, când vești ceva în sus și le vezi, le percepi, le intuiești. Și s-au împrăștiat peste tot. Peste tot s-au împrăștiat în univers. Aurelia Cristina vizualizează Da, toate da, acestea, da. conștientizează care a fost așa numita greșeală sau decizia incorrectă pe care au luat-o, prin care s-a efectuat punte de legătură, s-a oferit să Aici primească. așa zis, n-au avut ce face. Am înțeles că a fost din tot ce alegerea care a făcut aici a fost nebenefică. Pentru toată linia temporală care a construit până unde suntem. Dar aceste contracte pot fi revizuite, fiindcă ele sunt prin Le minciună. spunem, da, sunt prin minciună și noi le spunem că se pot anula în Mhm. totalitate. A vizualizat și a conștientizat totul, da? Da. Și energia de tăse și grea era de la aia provoca Ferențul și închis ca să intre în partea asta, în vibrația inimii, să-i o prindă și era ca o durere și ca o tosă care provoca agresiune, mare agresiune. Aici contactul a fost cu aceste mantidie încheiat, da? Da, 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 Bine, Elena, la 3 ne întoarcem în aici și acum, în acel loc, 1, 2, 3. Acum da. să vedem unde se face puncte de legătură cu aceste reptilii. Mergem la E, 3 în acel spațiu și timp. reptilele sunt mult mai aproape aici, Mhm. în Atlantida. Mergem la 3 acolo, 1, 2, 3. Ce vizualizezi? Care sunt condițiile? Experimentele, înțelegerile plăile prin experimente de a adapta tot felul de corpuri umanoide, ADN-ul pe tot felul. Și s-a adaptat pe Terra. Inclusiv ei, că ei au venit, atlanții au venit aici. Mhm, mhm. Sunt veniți, nu sunt umanoizi, nu sunt umanii care S-au sunt, adaptat la condițiile da, terei prin da, hibridare. prin experimente, da. Și, bineînțeles, au intrat în experimente și cu ei, fără să-și dea seama. De fapt, știau într-o formă sau altă, dar Au fost iarăși nevoiți. nu neapărat nevoiți, că puteau să aleagă. Nu toate Mhm, linii care mhm. puteau să aleagă, da. Mm, Au acceptat mm, nu cea mai bună da, soluție. da, Aurelia Cristina vizualizează, da, conștientizează, da? da, da, vede, colaboratori, toate experimentele, toate formele umanoide, fișările, că e cu fetele și cu
cum le zice, cilindrii ăștia cu tot felul de umanoizi, de Mhm, mhm. Cu embrione, da? embrion, nu sunt la nivel de embrion. Sunt Sunt și la chiar nivel de embrioni, sunt și formați la, deja, da? sunt formați. De a nu mi-a venit Mhm. embrion, dar nu sunt. Are și embrion, dar mă uit la, Sunt corpurile deja da, dezvoltate. în dezvoltare. Mhm, Da. mhm. Bine, Elena, la 3 ne întoarcem aici și acum. 1, 2, 3. Din ce cauză Aurelia Cristina a luat decizia să nu mănânce? Oh, de Este o formă de protecție, de autosabotare, de autosabotare pentru a de, nu dezvolta. nu, eu la nivel de a pleca. Autosabotare, vorbesc în fizic, dar sufletul făcea ceva ca să plece, să lase corpul în jurul ei și în experimentele care intra, vedea chestiile astea și nu mai vrea să le mai... Uh, de Nu aia, corespundea corpul fizic sufletului da, ce vibrațional, da? experimente face care, așa, care și-a ales-o, a văzut-o clar și nu mai vroia, de aia nu, e ca o formă de autosabotare Mhm, mhm. a fizicului. Și Acum, l-a lăsat fără energie, fără protecție, fără vitalitate și a pătruns tot felul de energie la nivel mental. A vrut să lase corpul fizic, efectiv să-și lase. ea acum vizualizează, conștientizează toate măsurile, toate cauzele. Da, da. Bine, Și vede că dacă pleca în condițiile, rămânea tot agățată, că pleca asta e adevărul. din frică și vede toate legăturile regresive din trecut, care era agățată pe toate liniile. Și Și poate să vadă și da, consecințele da, care da, se da. formau. Și dacă ieșea, vede că o prindeau, Iarăși, schimba era contract, consecințele mai mai grele, grave, îi mai prindea, grave decât... da, era între garguii ăștia și reptile. Și aici era o agresivitate groaznică. Bine, Elena, și acum, din această stare mai cu o conștientizare mai ridicată, scanăm frecvențele împreună cu ea, frecvența reprezentanțelor lumilor întunecate inferioare din spațiul ei energetic, 1, 2, 3, ce mai este în spațiul ei, ce legături, Sunt foarte multe, din foarte toate mult. le-a văzut toate experiențele care a fost dusă. A văzut încă de când era acolo. S-au mai adunat în lista lor, Da, da, s-au mai adunat. care este Că nivelul cel mai inferior, 87, 87, minus 87, da? da, Acum adună toată informația din toate legăturile, din ce cauză au fost formate, da, care au fost condițiile, care au fost mhm,
Da, totul. E ca și aduc, cum totul se aprinde totul. aduce lumină Da, în conștiința ei de tot ce este legat pe aceste frecvențe, toate entitățile, da, așa, bine. Dacă conștientizarea s-a produs, ne deconectăm de la această frecvență la 3, 1, 2, 3. Acum, scanăm frecvențelor tuturor dezincarnaților din câmpul ei, din toate timpurile, din toate existențele. 1, 2, 3 da, are pe această da, frecvență. da. Are mult timp de energie împreunată în calibrat în hibridări și astea și sunt A participat la nemijlocit și da, ca șoricel de laborator și ca da și laborant. da și sunt energii împreunate cu entități Mhm. care dacă Le da, vizualizează, le conștientizează, conștientizează, da. Amin. toate legăturile, totul se developează, totul se conștientizează, din ce cauză s-au păstrat aceste legături, aceste relații, așa. Dacă a avut loc conștientizarea, ne deconectăm de la această frecvență, 1, 2, 3. Acum scanăm frecvența loviturilor de magie neagră din câmpul Aureliei Cristina. 1, 2, 3. Ce vizualizezi pe această frecvență? Da, multe. Și magia neagră. Cam în două linii și ale cel mai mult ale patru. Magia neagră. E ca și cum se întinde ea pe încarnările astea lungi în timp și pe ale mamei de aici le arătă astea. Și Mhm. plus ce este pe alte linii și alte timpuri și Mama ei a trece. luat împreună cu ea, Da, participat da, și ea. da, da. Păi de aia le și arată așa, Mhm, mhm. uh, poate. Uh, e, Vizualizezi și săgețile expediate și cele primite, loviturile, uh, sau are numai primite. și duse și mese, dar nu săgețile sunt numai cele care sunt prin rugăciuni, prin incantații și prin astea. Celelalte sunt mult mai grele. Sunt ca și cum ar fi spade negri înfipte. Deci sunt mult mai grele, nu astea cu săgețile, astea de incantații, rugăciuni, ce zicem noi, din religii și din astea, din ritualuri din astea, Mhm. așa zis, un pic mai înalte. Celelalte deja sunt mult mai grele, sunt ca spadele, sunt negre. De aia energia era așa de grea. Și erau legate de ea, efectiv, Toți spatele cei astea. care au efectuat aceste lovituri, acum se prezintă, la 3, 1, 2, 3, ea Da. vizualizează, conștientizează tot. Astea de magie neagră, știi cum erau? De aia avea simbolul în mână. Deci, spatele astea sunt ca o cruce, spate cu ea de fapt este spadă, nu este cruce. De aia era ca și cum un duc, își va duce crucea și Crucea da, și ea e cu crucea da, în spate, da, nu? da, și sunt spadele astea înfipte ca și crucile. Dar e magie neagră, de fapt. Și de magie neagră cu vibrație joasă.
împreună cu entitățile astea negre. Totul este vizualizat, totul Da. este conștientizat, Și a, lumina se și a văzut care că astea erau de fapt. Deci, deschide toate aceste legături. Dacă au fost conștientizat, ne deconectăm de la această frecvență. 1, 2, 3. Acum la 3. Scanăm frecvența tuturor chipurilor, implanturilor, convertorilor de energie, din toate nivelele, la nivel ADN, la nivel celular, la nivel energetic, 1, 2, 3, mult, multe. mult. Se iluminează toate, Dar și care le-a făcut în celelalte curățiri sunt puse în umbră, nu sunt dizolvate. dar din ce cauză? Nu a fost conștientizare așa puternică. Și nu e vorba de ce Metoda i s-a prin făcut, care i nu s-a metoda. adus la cunoștință nu a fost atât de convingătoare pentru a conștientiza? Nu aveau putere atât de mare, nici ca și cum s-a realizat, văd, energia era bună, dar nu e atât de puternică încât um, și așa zis tehnică, cum s-a făcut tehnică cele de Nu s-a curățare, aplicat cu atâta putere, da? um, putere și energie, nu s-a lucrat direct cu surfa. Și vibrația se de vindecare, venută din sursă, și e ca și cum sunt puse în stand-by, urma viitoare să fie, dar nu era energie. Ea acum le vizualizează pe toate, le conștientizează Da, că nu. când Da, vedeam că toți la marginea sunt o parte care spuse ceva de ele mai bun, dar nu sunt duse. Acum am văzut. Le-a văzut pe toate. Nu știu, da, aduce lumina lumina, da, peste toate da. pentru a le vedea, a le înțelege, când a permis să fie plasate, cu ce scop, de ce le-a permis, În ce context, text le are, cu ce scop. în ce Mhm. înțelegeri pot. Bine, dacă a luat loc, s-a produs conștientizarea totală, ne deconectăm de la această frecvență, 1, 2, 3. Acum scanăm frecvența tuturor entităților parazitare, astrale fără inteligență, sub formă de larve și alți paraziți astrali, ființele mici, fără gândire, care s-au cuibărit în câmpul ei. 1, 2, 3, le aducem la lumină, toate. Da, nu, foarte mult, pentru că aș lucrat cu ele, sunt Mhm, mhm. Corpul fizic este și el afectat. iar mai multe frecvențele astea foarte joase, nu neapărat de virus, de bacterii, are legătură cu ele, dar nu sunt acum. Sunt energiile alea, erau mai multe energiile alea foarte grele. Ele sunt ca niște, nu e afectat, dar este legat de ele, sunt ca niște puncte nemanifestate. Undeva tot în stand-by, adică Mhm. legate de ele, dar nu sunt manifestate. Așteaptă Uh, și ele, așteptau și da, ele condiții speciale da, pentru a speciale, se da, da. declanșa activitatea.
Știi când așteptau rândul? Când și-a produs autosabotarea, a lăsat corpul și aici așteptau să se activeze parte din ele și să energetic să prindă partea subliminală. Mhm, mhm. Ce șmecherie. Da, le-a văzut și a văzut Le-a și partea văzut, asta. da? Da, și a văzut și partea asta. Le aduce pe Cum le toate în lucrează, da. lumină acum pentru a le cunoaște, a le conștientiza, așa. Dacă a avut loc conștientizarea totală pe această frecvență, ne deconectăm la 3 de la ea, 1, 2, 3. Acum, scanăm frecvențele tuturor egregoarelor, conștiințelor colective, sistemelor de Da, control și manipulare, din orice matrice, din orice dimensiune, 1, 2, 3. da, da, Cine da. încearcă să-i ghideze gândurile, emoțiile, cine încearcă să-i manipuleze, le Da. observăm acum pe toate împreună. Este un egregor foarte mare al virtuții de care o realitate. O linie temporală care vor să o activeze. Ăștia pe generațiile viitoare să poată să cu AI și prin experimente genetice și fizice cu AI. Vor să îl reactiveze. Să mm, nu este Experimentele dată, genetice la nivel da, nou, da? este dat ca informație și pus în practică, dar încă nu poate fi manifestat că nu au destulă energie și să prindă. Le mai trebuie energie, le mai trebuie suflete, le mai trebuie mult mai mult. Gregorul construit de aici, din corpul din prezentul corpului fizic în viitor, care și-au construit-o în felul de combinații. Și le-a legat la asta. Și rest sunt multe, foarte multe și sunt egregoare închise negre care nu le-a dat drumul. Așa, le Deci, observă pe da. toate acum, fără teamă. În special Mhm. l-a văzut și acum să Dacă le-a conștientizat, își dă da, seama ce poate să facă, ce decizie da. poate să iei pentru a nu mai permite. Așa. La 3 ne deconectăm doar de această frecvență 1, 2, 3. Acum se conectează la tot spectrul de frecvențe, 1, 2, 3, fără teamă, fără ură, extrage toate informațiile legate de aceste interferențe din toată multitudine de spectrală, toate cauzele, toate condițiile, de ce au venit, când au venit, ce le-a atras, ce le sunt acolo atâta timp, așa. Da. Toată informația este conștientizată, ce este vizualizată poate fi înțeleasă, nu le mai poate vedea pentru a le suferi, Da. ci pentru a se elibera, pentru că tot ce este înțeles poate fi eliberat, ceea ce este văzut poate fi transformat. Pe măsură ce le înțelege, pe măsură ce informația sunt primite, interferențele încep să se dezolve, toate legăturile se Vedea seama, da, dezolvă. dizolvându-se și Mm. ajunge la matricea originală a reformei umanoide, ca umanoide cu aripi Mhm.
închis așa lucidă. De asta a intrat în energie asta de vindecare. Mhm, mhm. Că mi-a vrut la nivel și Bine, Elena, atunci acum, când s-a ușurat, da, când este goală de da, poveri, este poviește, da, liberă, da, și putem urca în sursa primordială da, împreună? s-a desfăcut, da, și de asta a zis, de aia nu e culoarea, că asta este culoarea ei, avem în zona de vindecare, în nivelul ei de culori originală și de vibrație originală. Mhm, Da, acum deja s-a ridicat cu și mhm. mergem, intră direct în matrice, Așa. în Suntem matricea mare, acum în sursa da, primordială, aici de unde totul începe și unde da, totul se întoarce, unde nu este timp, nu este separare. Așa, ești Aurelia, Cristina, aici, dinainte de toate formele, aici în sursa primordială, din acest loc sacru, rostesc acum chemarea pentru tine, pentru părțile sufletului tău, din toate lumele, din toate timpurile, din toate formele, din toate existențele. Acum veniți aici, veniți acasă, fiecare parte cu codul ei personal unic, fiecare parte cu toată informația experiențelor ei din toate lumele, timpurile și formele. Aduceți cu voi toată informația despre cauze și condiții în care s-au format interferențe cu entități, cu sisteme de control, cu limitări, cu extragere de energie. Nimic nu este pierdut, nimic nu este uitat, nimic nu este prea greu sau prea ușor. Veniți toate, vă așezați în jurul ei, înăuntru ei. Toate sunt acum aici, aduse, toate luminițele se adună în jurul ei, în ea, toate sunt aici, toate sunt prezente și acum fiecare cod personal al fiecare părți din tine se așează lângă codul original corespunzător, ușor, natural, fără efort, nu se șterge nimic, se integrează totul ca o piatră prețioasă care după ce a fost tăiată în mii de fațete își regăsește strălucirea unică. Fiecare experiență își găsește locul, fiecare înțelepciune este păstrată, fiecare parte este primită. Acum sincronizăm toate aceste părți, toate coduri, toate experiențe, toate înțelepciunile, le activăm într-o sferă nouă de experiență, o sferă proaspătă, curată, vie, creată special pentru tine acum. Tot ce ai fost devine parte din tot ce ești, tot ce ești devine parte din tot ce vei fi. Ești integră, ești unul, ești acasă în tine însuți. Unu, doi și trei. Acum privește deci din sursă cu iubire spre trupul tău fizic care te-a purtat prin atâtea vieți, codurile personale din fiecare celulă, din fiecare organ, din fiecare țesut. Se ridică lin acum, vin în sus, se așează lângă codurile originale pentru corpul tău fizic. Acolo unde este blocaj, acum se naște curgerea, acolo unde este durere, acum se naște vindecarea. Acolo unde este oboseală, acum se naște prospețimea. Acolo unde este boală, acum se naște sănătatea. Toate structurile corpului tău se activează acum. Toate organele își
reamintesc funcția lor perfecte. Toate sistemele organismului cântă din nou în armonie. Programele destructive sunt neutralizate acum. Se dizolvă ca ceața în soare. Toate limitările sunt ridicate acum, cad ca niște mantii prea strâmte. Renașterea începe acum, în fiecare celulă, în fiecare organ, în fiecare sistem. Tot corpul tău se armonizează la maximum. Ești proaspătă, ești vie, ești tânără, ești în lumină. Și acele două energii, masculină și feminină, masculina care este activă, caldă, puternică, protectoare și cea feminină, receptivă, blândă, primitoare, profundă, intuitivă, simte-le acum în tine. Poate una a fost prea activă în viața ta, poate alta a fost neglijată. Acum în mâna dreaptă simte o sferă caldă și aurie, este partea ta masculină, energia ta activă, creatoare. În mâna stângă simte o sferă blândă, argintie, este înțelepciunea ta feminină, energia ta receptivă, profundă. Acum adu-le împreună în centrul pieptului tău. Sferele se întâlnesc, auriu și argintiu se contopesc, dansează împreună, se îmbrățișează, devin una. Orice dezechilibru se corectează acum, orice luptă se oprește acum, orice lipsă se completează acum. Ești putere și blândețe în același timp. Ești acțiune și receptivitate. În armonie ești întreagă. Acum ascultă aceste cuvinte. Ele nu sunt simple sugestii, ele sunt adevărul tău. Tu ești parte componentă din sursa primordială. Ești emanată din ea. Nu ești creată de nimeni. Nu ești deținută de nimeni. Ești liberă. Ești suverană. De acum înainte nu mai accepți să fii exploatată în niciun mod, de nimeni, niciodată. În această clipă ești deconectat de la toate sistemele de control și manipulare din Matrix. Orice cablu energetic care îți extragea vitalitatea este tăiată acum. Orice program care te limita este șters acum. Te deconectezi de la toate egregoarele, de la toate conștiințele colectivele, toate matricile care nu-ți onorează libertatea. Inclusiv programul Karmer se oprește acum. Nu ai datorii, nu ai păcate, ai avut doar lecții pe care le-ai ales singură, iar acum le-ai învățat. Ești absolvită, ești liberă. De acum experimentezi în lumea 3D pe propriile tale scenarii. Îți creezi singură realitatea în acord cu legea supremă a liberului arbitru. Și alături de tine sunt cei care doresc aceeași ascensiune de lumină, împreună vibrați tot mai sus, tot mai frumos. Ești magistra magiei supreme, iar magia ta este iubirea cosmică. Și acum, în această sursă primordială, voi număra până la 3 pentru conștientizarea ta supremă. 1. Simți în adâncul tău cine ești cu adevărat, dincolo de orice formă, dincolo de orice nume. 2. Vezi cu ochii sufletului cine ești cu adevărat, lumină din lumină, iubire din iubire. 3. Ești cine ești cu adevărat acum și pururea, veșnic și neschimbată. Ești lumină, ești iubire, ești sursă. Acum
vom face o călătorie înapoi, în timp, înainte de prima ta venire în spațiul Pământului. Voi număra până la 3. 1. Începem să ne deplasăm ușor pe linia ta temporară, plutind înapoi, treci prin toate viețile tale, prin toate nașterile, prin toate formele. 2. Treci dincolo de pământ, dincolo de această planetă, în spațiu dintre vieți, în locurile de odihnă și pregătire. 3. Ești înainte de toate, înainte de a fi ales să vii pe pământ, acolo unde erai doar lumină, doar intenție, doar iubire, acel sine străvechi, acea conștiință pură care ești tu, înainte de orice încarnare, se uită acum la tine și comunici. Și el îți comunică, face schimb de informații pe care le dețineți ambii, toate experiențele din toate lumile, toate conștientizările din toate timpurile, le primiți acum. Lăsați informațiile să curgă din tine spre el și din el spre tine, ca două râuri de lumină. Acum la 3 le sincronizați voi în tot ceea ce sunteți, le activați acum în ființa ta unică. Tot ce a fost devine parte din tine, tot ce știi devine viu în tine. 1, 2 și 3. Și acum, sinele tău străvechi primește acum adevărul esențial transmis de către tine lui. Doar tu însuți îți planifici ceea ce îți dorești să experimentezi. Nimeni altcineva, nicio entitate, niciun sistem de control, niciun egregor, nicio matrice, nicio conștiință colectivă, doar tu, în libertatea ta supremă, în suveranitatea ta deplină. Orice condiție impusă de alții poți să o refuzi acum. Orice program scris de alții poți să-l ștergi acum. Tu ești singurul creator al realității tale. Și acum ne întoarcem în sursa primordială la 3. 1, 2 și 3. Acum sădim în sursă împreună un program blând și puternic în ființa ta, o sămânță de aur care va crește în tine și acest program spune: de fiecare dată când mă trezesc din somn, înainte de a deschide ochii, îmi amintesc cine sunt cu adevărat. De fiecare dată când revin din transă, din meditație, din orice stare profundă, știu cine sunt cu adevărat. De fiecare dată când respir în noua zi, îmi activez suveranitatea și puterea. Și acest program se reînnoiește singur la fiecare trezire, se întărește singur cu fiecare respirație, este viu în tine și crește mereu. Acum resetăm vechea ta sferă de experiențe. O binecuvântezi pentru tot ce te-a învățat, o lași să ihnească în pace și activăm o sferă nouă de experiențe pentru tine, o sferă proaspătă, curată, luminoasă. Baza ei este toată înțelepciunea ta adunată, toate experiențele tale integrate, toată lumina ta activată. Această sferă nouă te primește acum, ești deja în ea, ești deja acolo. De acum înainte, toate experiențele tale vor veni prin această sferă nouă. Toate vor fi în acord cu cine ești tu cu adevărat. Elena, care Da. sunt transformările la Efectiv, s-a mărit energetic, s-a integrat, nu mai e
separate, este efectiv aici în Maastricht. Acceptate toate codurile, schimbate liniile. Elena, te rog, Asta. microfonul se aude foarte greu. Sunt schimbate liniile, va trebui să schimbate liniile, tot. A Toate energiile. conștientiza că a avut loc cea Da, mai mare schimbare a liniei ei, da, temporare da, din da, vremuri îndepărtate și până acum. da, Și doar ea singură își face drumul spre experiențele noi, da, pe propriile planuri. da, Elena, la 3, invit toți arborii genealogic prin care a hoinărit în a lumi creat, da, și spații, în existențe 1, 2, 3, vizualizează mai sunt legături cu acești arbori care acum corectează totul, da, corectează totul, își mai trage toate, hrănește cu programe. da, își trage totul, La 3, poate transmite toată informația informația, despre da, esența ei prin aceste cordonuri care leagă da, cu acești arbori genealogici da, pentru a le dizolva, aduce exact, informația celor care au format acești da, arbori, da, le mulțumește tuturor că au fost un neam, da, au experimentat împreună și acum pot primi de la ea informație care poate fi foarte utilă și pentru ei. Acum, dacă s-a destrămat aceste legături, pot la 3 arbori pleca. 1, 2, da, 3. Invităm acum în fața ei toate ființele, toate entitățile care au fost în toate existențele alături de ea, a participat în orice rol pentru formarea experiențelor ei. 1, 2, 3. S-au prezentat. da, da, partea de entități și partea de ființe. Așa. De la entități își trage energia, de la ființe efectiv își face schimbul de energie între ele le dă informație și Poate da și programele care au fost pe ea plasate, nu asta le arde. le Am arde. spus să le arde, Mhm, dar le predă ca o informație că și ele pot face foarte multe lucruri să-și, mhm. deci, prin ceea ce, prin energia care și-o trag, având inclusiv o informație uh, de conștientizare în energia lor. În momentul când se trag către ele, se trage pe informația asta. O văd la capăt, e ca o cum vine comparația cu asta de licurii de lumină, care când o trage, se integrează în corp și începe să pulseze în ființele cu care a avut contact. Da, Minunat. Dacă le-a transmis informația, le poate transmite și mulțumiri da, și și e, scuzele da, dacă le-a provocat dureri, disconfort negativ. Așa, da, da, așa. Acum la 3, dacă le-a transmit, pot pleca cu toții. 1, 2, 3. da, se duce
fiecare pe nivelul de vibrație al lor, în toate intrile. Așa, Elena, invit la 3 în fața Aurelei Cristina pe colegii ei de facultate, cei care au participat, nu chiar prietenos, la bullying-ul. Acolo, 1, reptilele 2, cu coadă. 3. Îmi prezintă reptilele cu coadă în spatele lor. Mhm. E efectiv de, știi cum sunt agățate, înfipte în subțiori. Adică îi țin. Și ele au Aurelia făcut asta. Cristina acum își dă seama, Da, vizualizează, da, da. înțelege că este mai puternică decât orice entitate din spatele fiecărui Și vorbește cu coleg. entități, da. Da. Și vorbește cu entitățile. Mhm. Deci e ca și un... îi spune de ce înseamnă liberul arbitru, e ca și cum ne povestește și dacă spune că nu mai are nicio legătură și vorba de liberul arbitru, dacă încalcă liberul arbitru, mm, se reinversează, a zis, balanța. Mhm. Mhm. Acum, când a conștientizat, urmează pentru fiecare câte o sferă din energia surse primordiale, care o informează cu informația despre esența ei, le mulțumește Doar că două dintre chiar ei, doi dacă dintre au ei, fost duri cu ea, dar nu, ea s-a făcut două ea sunt mai suflete. puternică. Nu, două sunt suflete, restul nu. Mhm. Le mulțumește Carcase și le goale și oferă entitate. fiecare câte o sferă, 1, Da, 2, 3, și la 3 pot pleca, 1, 2, 3. Acum cheamă în fața ei pe cei dragi, mama, bunica da. și cei dragi care socoate suflete, așa, Sunt sau câteva prezent. suflete, da, sunt câteva suflete, dar nu sunt în fizic. Nu sunt în fizic. Sunt în Oricum, nu are astral, sunt însemnătate. cinci. 5. Cinci la nivel sunt niște corpuri subtile înalte, vibrații înalte. Formează pentru fiecare din ei câte o sferă energetică din vibrația sursei primordiale informată cu toată Da, informația care poate da fiecărui. De asemenea, adaugă iubire, da, bucurii și transmite. 1, 2, 3. Au luat cu toții. da. Cum se prezintă mama ei. Ca și cum s-a luat de pe amândouă, s-a desprins energia aia foarte grea, distractivă și malignă. A luat și ea algoritmul Da, pe linie, purificării da, pe ca o linia, metodă de a arunca din spate sarcina pe care o ducea, da. acea cruce pe care cineva ea, Le-a văzut că nu sunt cruci. da, De fapt, sunt crucile doar nu sunt cruci, sunt altceva. posibilitățile care și le poate realiza prin propria energie. Așa.